Administrarea Clexan e un anticoagulant care anulează trombozele, cheagurile de sânge. Am înțeles că se duc la plămâni și după operație, așa. Am făcut 21, asta e a 21-a, și ca să vi le administrați singuri, scăpați de anumite costuri. Ca să-ți vină asistentă la domiciliu, vă imaginați, 21 de doze, costă bani. Dar se pot administra singur fără nicio frică. Acul e foarte subțire și procedura este așa. Are o bulă de aer care nu se scoate ca la orice așa. Nu se face intramuscular, doar în grăsime. Grăsime cât aveți, că și dacă ești slab, na, tragi de aici de grăsime. O să vă arăt acum. Scot dopul, are un ac foarte finuț. Nu există frică. Numai un pic am uitat să dezinfectez zona. Nu freci, ștergi doar. Și întotdeauna schimbați locurile. Deci stânga-dreapta se face. Acum, se zice normal 5 cm de umbilic distanță. Și luați zona, aici ar fi zona ideală de prindere. Bun. Prindem zona de grăsime și o ridicăm în sus, da? Da, nu tare. Ușor și gentil. Unde e abdomenul, da, umbilicul, aici undeva. Se bagă la 90 de grade și introducem acul. Intră. Nu e, ne speriem un pic, dar nu e mare chestie. Și hai să vedem. Am introdus acul. Nu doare. Da? După care împingem tot cu grijă. Simți-o, am băgat și aerul. Până la capăt, am scos, am dat drumul. Și nu e dureros. E plăcut. Simți o oarecare, dar pentru a economisi bani, 21 de seringi mă cam costau. Și am reușit singur să economisesc niște bani și un drum al asistentei. Cam asta a fost.